e de cicatrizată pentru... Ce? Vrea să-mi dea fripicos? Aici avem treabă, du-te și făgea să n-altă parte. Du-te pe malul lacului. Vom juca Only Night. Ce face? Ce face? Ce face? Ce face? Ce face? Ce face? Joacă cu Nike-ul, a? Ce face? Ce face? Ce face? Oh, no, mă sparg! Pițear, toxicul vieții! Toxicul vieții! Toxicul vieții! Toxicul vieții! Aia! Ia! Wow! Bă, dar desfamator este top! Bine! Sorry, dar copile, te urăsc. Ăla de lucrat, îi dau direct bloc. De ce sunt doar